Citim de la Geneza, capitolul 32, începând cu versetul 24 până la versetul 32. Pagina 37. Iacov însă a rămas singur. Atunci un om s-a luptat cu el până în revărsatul zorilor. Văzând că nu-l poate birui, omul acesta l-a lovit la încheietura coapsei, așa că i s-a scrântit încheietura coapsei lui Iacov pe când se lupta cu el. Omul acela a zis, lasă-mă să plec, căci se revarsă zorile. Dar Iacov a răspuns, nu te voi lăsa să pleci până nu mă vei binecuvânta. Omul acela i-a zis, cum îți este numele? Iacov a răspuns el. Apoi a zis, numele tău nu va mai fi Iacov, ci te vei chema Israel, cel ce luptă cu Dumnezeu, căci ai luptat cu Dumnezeu și cu oameni și ai fost biruitor. Iacov l-a întrebat, spune-mi, te rog, numele tău. El a răspuns, pentru ce îmi ceri numele? Și l-a binecuvântat acolo. Iacov a pus locului aceluia numele Peniel, fața lui Dumnezeu, căci a zis el, am văzut pe Dumnezeu față în față și totuși am scăpat cu viață. Răsărea soarele când a trecut pe lângă Peniel. Însă Iacov șchiopăta din coapsă. Iată de ce, până în ziua de azi, israeliții nu mănâncă vâna de la încheietura coapsei, căci Dumnezeu a lovit pe Iacov la încheietura coapsei în vână. Amin. Să ne rugăm Domnului. Tatăl nostru, poate mulți dintre noi în dimineața aceasta suntem exact ca Iacov. Avem lucrurile ascunse ale vieții noastre, trecutul nostru, zbaterile noastre, de a ne face un drum în această viață și încercarea noastră de a te trata într-un mod tranzacțional. Avem și noi nevoie să te lupți cu noi, să ne întâlnești, Doamne, și să transformi viața noastră. Știm că nu este binecuvântare aparte de Tine. Știm că viața noastră fără Tine este un haos, ca viața acestui om. De aceea te rog, dacă este vreun suflet în această dimineață care nu te-a întâlnit, să vii Tu, Doamne, să umbli printre rânduri și să lupți cu sufletele noastre. Câștigă-ne pentru împărăția Ta, te rugăm. În numele Domnului Iisus m-a rugat. Amin. Vă invit să ocupați locurile. Este o bucurie să fim din nou în prezența Domnului, în adunarea Domnului. Un mare favor pe care El ne-l face să stăm în fața cuvântului Său, în prezența Lui, ca El să ne vorbească și Domnul să lucreze. Amin. Este un pasaj extrem de ciudat așa, la prima vedere, însă Sfânta Scriptură ne prezintă cele mai minunate și necesare experiențe cu Dumnezeu sub forma unor istorisiri de acest fel. Și aș vrea să observăm în primul rând din dimineața asta cine este acest personaj ciudat pe care îl descrie Scriptura aici, cu care Iacov se luptă. Deci, de ce spun că este un personaj ciudat? Pentru că în versetul 24, autorul cărții Geneza spune, atunci un om s-a luptat cu el până în revărsatul zorilor. Dar Iacov zice în versetul 30 despre omul acesta, am văzut pe Dumnezeu față în față. Știți pe cineva care este om și Dumnezeu? Domnul Iisus Hristos, slavă Lui! De ce se luptă omul ăsta cu el? Are Dumnezeu vreun interes să se bată cu noi? Că aici este o bătaie fizică, reală. Doar că ulterior vedem că aici nu este vorba despre, doar despre o bătaie fizică, nu? Dintre doi oameni, dintre Iacov și acest om. Pentru că se ajunge la o discuție aici, unde îi schimbă numele lui Iacov, unde Iacov îi cere numele lui, unde Iacov îi cere să fie binecuvântat. Deci nu este doar o chestiune care ține de lucrurile fizice, nu? Un conflict între doi oameni și hai să vedem cine câștigă, nu? Este o luptă în realitate spirituală în spate, da? Așadar, deși Biblia deseori folosește scene umane obișnuite, cum este lupta dintre doi oameni, Scriptura vrea să ne comunice prin anumite realități pe care noi le cunoaștem foarte bine. Cum este conflictul dintre doi oameni, o bătaie dintre doi oameni. Și un copil poate să înțeleagă asta. Folosește o scenă umană obișnuită pentru a ne transmite anumite învățături spirituale. Și asta avem în fața noastră. Dar de ce s-a luptat Dumnezeu cu Iacov?
Este vreun motiv pentru care Dumnezeu s-ar fi luptat cu Iacov? Acum, nu putem să răspundem la această întrebare decât dacă dăm puțin înapoi câteva episoade în spate, să vedem viața lui Iacov. Dumnezeu, dacă vă aduceți aminte, îi promisise lui Isaac, tatălui Iacov, de la nașterea lui, când cei doi copii, Iacov și Esau, se băteau în pântecele mamei lor, Dumnezeu îi promite lui Iacov, prin Isaac, lucruri extraordinare. Da? Și apoi vedem pe parcursul vieții că Iacov îl înșeală pe tatăl său, cu ajutorul mamei sale, ca să-și ia binecuvântările alea pe care Dumnezeu i-l-a promis de la naștere. Da? Vedem această înșelătorie care îl caracterizează pe Iacov. Apoi vă aduceți aminte că Iacov profită de foamea fratelui său, la un moment dat, ca să-i fure dreptul de întâi născut. Da? Care dreptul de întâi născut pentru un evreu înmagazina cele mai mari privilegii și binecuvântări. Apoi fuge de acasă, de frica fratelui său, și când ajunge la Laban și îi pus păstor acolo, vă aduceți aminte, îi decimează toate turmele lui Laban. E foarte interesantă și povestea aia merită discutată într-o altă situație. Dar tot un element de înșelătorie. Zdrobirea lui începe când se întoarce roata, spunem noi, nu? Și Laban îl înșeală pe Iacov și dă nu fata pe care Iacov o iubea, pe Rahela, ci o dă pe fata mai mare, că avea probleme cu ochii. După 7 ani de slujire, o dă și pe cealaltă soție. Dar acum soțiile încep gâlceava între ele. Una nu putea să aibă copii. Una putea să aibă copii, dar nu era iubită. Și începe concursul ăla între ele. La un moment dat, una nu mai poate să aibă copii, așa că îi dă sclava. Nu mai poate nici cealaltă să aibă copii și îi dă sclava cealaltă. Și începe trăboiul ăla în familia lui Iacov. Dumnezeu face zdrobirea asta în viața lui Iacov. Chiar cu Dumnezeu încearcă să fie tranzacțional. Când pleacă de acasă și se descopere Dumnezeu și vede scara cerului, spune: Doamne, dacă mă vei binecuvânta, dacă vei fi cu mine, dacă, uite, când o să mă întarc înapoi, o să-ți dau și ție ceva din toate averile. E parcă Dumnezeu avea nevoie de colacii și lumânările lui, ca să vă traduc pe limba noastră astăzi. Cum oamenii cred că Dumnezeu e foarte impresionat că noi i-am aprins ceva sau i-am dat ceva. Când se întoarce acasă, își ia familia, își ia averea, dispărând din viața și istoria vieții lui Laban, și chiar când Laban îl urmărește, știți că Dumnezeu îi ține spatele, îi spune lui Laban noaptea să nu spui niciun cuvânt rău lui Iacov. Laban, deși este foarte înfierbântat și se simte înșelat, totuși nu-i spune niciun rău, că așa i-a spus Dumnezeu. Când se apropie de casă, încearcă să-l mituiască, să-l câștige pe fratele său Esau și îi trimite multe daruri. Dar Iacov află că Esau nu este deloc impresionat de darurile lui și că vine cu armată puternică împotriva lui. Și acesta este evenimentul pe care îl avem înaintea noastră. Disperat că Iacov, că Esau, fratele lui, nu este deloc impresionat de darul lui, nu se lasă mituit, spune Scriptura așa: a făcut el o împărțire între tabere, copiii cu animalele, cu soțiile lui, într-un mod strategic pe care îi iubea mai mult, i-a pus mai la coadă, da, în caz că ar putea să scape. I-a trecut pârâul și a trecut tot ce avea și spune: Iacov însă a rămas singur. Atunci îl întâlnește pe Dumnezeu. Îl întâlnește pe Dumnezeu când și-a epuizat toate înșelătoriile lui, toate șmecheriile lui, toate combinațiile lui, toate strategiile lui, tot. Și în fața lui era moartea. Vine cineva care după 21 de ani de robit la Laban, vine cineva care era hotărât să-i distrugă absolut totul, să-l facă pulbere. Tot ce a strâns, toată averea lui, soțiile lui, copiii lui, chiar și pe el însuși. Și când viața lui atârna de un fir de ață, atunci se întâlnește cu Dumnezeu. Atunci se întâlnește cu Dumnezeu. Întâlnirea cu Dumnezeu, aș vrea să vorbesc despre întâlnirea cu Dumnezeu, care aici este portretizată, prezentată, caracterizată printr-o luptă. Întâlnirea cu Dumnezeu este în singurătate. Și uitați-vă la noi, trăim în această mașinărie gălăgioasă, modernă, și nu avem timp să-L auzim pe Dumnezeu, nu avem timp să ne întâlnim cu Dumnezeu. Și aș spune că uneori, permiteți-mi expresia aceasta, nu este cea mai potrivită, parcă îi sucim mâna la spatele lui Dumnezeu ca să ne trezească în modul ăsta mai brutal, ca să ne oprim odată, pentru că El ne iubește și El vrea să lucreze în viața noastră și El vrea să ne schimbe. Căutați-vă aceste momente de singurătate cu Dumnezeu, unde veți descoperi lucruri extraordinare despre Dumnezeu și lucruri abisale despre voi.
Ca să nu ajungem la situația în care Dumnezeu, din dragoste, să ne aducă la astfel de puncte, în care viața noastră se atârne de un fir de ață și în care Dumnezeu să ne se descopere în felul acesta. Asta este primul lucru pe care îl văd aici. Întâlnirea cu Dumnezeu are loc în singurătate. Dumnezeu orchestrează momentul ăsta de singurătate. Iacov ajunge la disperare, pur și simplu. Și a epuizat absolut totul. Nu mai funcționează absolut nimic. Nici înșelătoria. Zeci de ani a funcționat. Ați văzut? Zeci de ani a funcționat. A mituit ba pe unul, a înșelat ba pe altul, a încercat cu mama, a încercat... I-a mers până acum. Și pare că Dumnezeu l-a protejat, pare că Dumnezeu i-a ținut spatele. Dar s-a întâmplat asta și vedeți, în ultima dată când vine Laban cu armată și poate să-l facă praf pe Iacov, Dumnezeu îi ține spatele, știți de ce? Pentru că Dumnezeu vrea. El însuși părea că Dumnezeu îi ține spatele lui Iacov în fața lui Laban, cumva că Dumnezeu i-ar încuviința tot comportamentul lui, dar nu. Dumnezeu îi ține spatele ca Dumnezeu însuși să se lupte acum cu el. Transformarea de care noi avem nevoie în caracterul nostru, în viața noastră, nu poate fi făcută de oameni. Orice ni s-ar întâmpla din partea oamenilor. Această transformare de care noi avem nevoie în lăuntru ființei noastre, în inima noastră, în centru personalității noastre, care să afecteze toate facultățile sufletului nostru, mintea, voința, conștiința, emoțiile, această transformare nu poate face decât Dumnezeu. Și în general se întâmplă în singurătate, nu în gălăgie. Nu în gălăgie. Al doilea lucru pe care îl observați aici este că această întâlnire a lui Iacov cu Dumnezeu este inițiativa lui Dumnezeu, nu a lui Iacov. Iacov însă a rămas singur. Atunci un om s-a luptat. Atunci un om a început lupta cu el. Nu a fost o provocare din partea lui Iacov față de Dumnezeu, ci a fost o intervenție, o venire a lui Dumnezeu în întâmpinarea lui Iacov. Da, și-a căutat Iacov până acum a fost să tranzacționeze cu Dumnezeu. Și omul natural, ăsta e un lucru pe care noi trebuie să-l înțelegem, omul natural nu-l caută prin el însuși pe Dumnezeu. Nu-i, Pavel spune foarte clar în Romani, capitolul 3, nu este niciunul care să caute cu tot din adinsul pe Dumnezeu. Ai putea să te uiți în lumea în care trăim și să spui, păi am văzut mulți oameni care îl caută pe Dumnezeu, sigur îl căutăm pe Dumnezeu să ne meargă bine, să ne rezolvăm problemele financiare, să ne vindece, să ne facă o grămadă de lucruri. În sensul ăsta îl căutăm pe Dumnezeu, să găsești o fată, să găsești un băiat și așa mai departe. Îl căutăm pe Dumnezeu în modul ăsta tranzacțional. Dar nimeni prin el însuși, prin natura lui păcătoasă, nu-l caută într-un mod sincer sau cum spune Pavel, cu tot din adinsul pe Dumnezeu, pentru ceea ce este Dumnezeu. Nimeni. Decât dacă Dumnezeu intervine și Dumnezeu inițiază. Observați în versetul, de fapt în tot pasajul puteți observa lucrul acesta, dar în capitolul 32, în versetul 7 spune, atunci când au venit solii de la Esau, pe care i-a trimis Iacov ca să încerce împăcarea, spune, ne-am dus la fratele tău Esau și el vine înaintea ta cu 400 de oameni. Ascultați, Iacov s-a înspăimântat foarte mult și l-a apucat groaza. Întâlnirea cu Dumnezeu are loc atunci când sufletul este în impas. Ați ascultat mărturile din această dimineață? Când sufletul ajunge în impas. Întâlnirea cu Dumnezeu nu are loc când omului merg toate lucrurile bine, ăsta este adevărul. Nu are loc când omului merg toate lucrurile bine, când stă acasă cu picioarele întinse pe un scăunel, își bea cafeluța și spune, am avut așa o experiență extraordinară cu Dumnezeu și viața mea s-a schimbat din temelii. N-am auzit niciodată până în ziua de astăzi pe cineva care să spună o astfel de mărturie. N-am auzit. Întâlnirea cu Dumnezeu are loc când sufletul omului ajunge în impas. De ce Dumnezeu îl aduce pe Iacov la capătul disperării? De ce Dumnezeu lucrează în felul acesta? Știți de ce? Pentru că orice ni s-ar întâmpla, noi ne mai agățăm de ceva. De niște pile, de niște relații, de niște bănuți pe care i-am pus deoparte, de cunoaștem un medic, cunoaștem un inginer, cunoaștem pe cineva, tot cunoaștem. Și încercăm să apelăm la pârghii de felul acesta ca să ne rezolvăm noi înșine problemele. Și problema fundamentală este că nu înțelegem că depindem 100% în totalitate de Dumnezeu. În absolut toate lucrurile. Și atunci Dumnezeu este nevoit, din nou, dacă îmi permiteți expresia aceasta, să ne aducă la un punct în care să vedem că suntem în realitate la mila lui Dumnezeu. În absolut orice privință. Suntem la mila lui Dumnezeu. De asta l-aduce Dumnezeu pe Iacov la punctul acesta. Să-și dea seama că sufletul lui depinde în totalitate de Dumnezeu. Averea lui depinde în totalitate de Dumnezeu. Viața lui și viața alor lui depind în totalitate de Dumnezeu. Noi care stăm sub predicarea cuvântului Dumnezeu, poate săptămână de săptămână, ar trebui să știm lucrul ăsta bine, foarte bine.
Dar fără să ne dăm seama, în trecerea vieții, începem să ne bazăm pe noi înșine. Auzim lucrul ăsta, da, știu că depind totalitate de Dumnezeu. Da, știu. Pavel zice la un moment dat într-o predică, în fapte, în el avem viața, ființa și mișcarea. Într-o zi când nu mai poți respira cu gura ta, o să-ți dai seama cât de adevărat e lucrul ăsta. Într-o zi când stai întins la 30 de ani și nu te poți mișca din pat și nu-ți vine să crezi că ție ți s-a întâmplat lucrul ăsta, tu care ai fost sănătos, tun, îți dai seama, depinde Dumnezeu ca să mă pot duce la baie. Și Dumnezeu ne aduce pe unii dintre noi din dragoste la punctul ăsta. Pentru că noi înșine este înrădăcinată adânc o aroganță și o mândrie și o dependență de noi înșine. Credem cumva că ne descurcăm. Și ăsta a fost Iacov toată viața lui. Întâlnirea cu Dumnezeu, vedeți, foarte frumos în pasajul acesta este descrisă ca o luptă a sufletului cu Dumnezeu. Mântuirea, întâlnirea cu Dumnezeu, convertirea nu este o tranzacție. Convertirea nu este o mână ridicată. Convertirea nu este o rugăciune pe care am spus-o și am repetat-o după cineva. Convertirea nu este un acord pe care eu o dau cu gura. Convertirea, în esența ei, întâlnirea cu Dumnezeu este o luptă, este o zbatere, este un conflict. Până acum Iacov s-a luptat cu toți oamenii din viața lui. S-a luptat cu taică-su, s-a luptat cu frate-su, s-a luptat cu socru-su, s-a luptat cu toată lumea și a câștigat. Și acum a venit un moment în care el se luptă cu Dumnezeu. Asta este convertirea, este o zbatere, este un zbucium, este o frământare, este o zdrobire. Noi vrem mântuirea să fie rapid, pac, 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 mi-a dat Dumnezeu actul, am semnat, da, vreau să fiu iertate de păcatele mele, sănătate, am pus actul la buzunar, ne vedem la răpire, Doamne, până atunci am trăiesc viața cum vreau eu. Nu este așa, aia nu este mântuire, nu este convertire, nu este întâlnire cu Dumnezeu. Convertirea, uitați-vă, este o frământare, este o luptă, este o zbatere, este o zdrobire, este un conflict, în esență, asta este. Versetul 24 ne arată că această întâlnire cu Dumnezeu este epuizantă, este prelungită, este în întuneric. Zice, Iacov însă a rămas singur în întuneric, atunci un om s-a luptat cu el până în revărsatul zorilor. De ce s-a luptat cu el până în revărsatul zorilor? Pentru că vrea să le epuizeze, să scurgă energia din el. Dacă până acum totul era în joc, viața lui, averea lui, viața copiilor săi, viața soțiilor sale, totul era în joc, Dumnezeu vrea să pună în joc viața lui. Să le puizeze pe el ca persoană. Să nu mai depindă de el însuși, să ajungă să depindă de Dumnezeu. Noi asta trebuie să facem. Și vedeți, noi trăim, a zis cât de nerăbdători suntem. Să ai câteodată zic, bă, semaforul ăsta câte secunde are? Nu mai rapsi. Te-ai dus să-i băga fisa la ceva și ați văzut, mai sunt filmulețe în astea pe internet, bagă fisa și vede că, pac, și la pocne direct. După 20, ce are, e stricat aparatul? Îl percutează. E stricat, e nervos, sună imediat la informații, sună imediat la poliție, sună imediat la ceva. Am mecanizat, am tehnologizat totuși, când am ajuns în biserică, credem că îl putem obliga pe Dumnezeu să se prezinte. Ba, că am băgat toate lucrurile în priză, ba, a venit Dumnezeu, l-am simțit, nu l-am simțit. Băi, ceva nu e în regulă, nu și-au făcut ăștia treaba. Nu funcționează lucrurile spirituale așa. Și evanghelizarea vrem să fie la fel. Am făcut totul perfect, am pus scena, avem muzica care trebuie, predicatorul care trebuie, predica care trebuie. Trebuie să fie rezultate, nu se poate. Numerele, unde sunt? Nu este întâlnirea cu Dumnezeu așa, dragii mei. Când discutăm de lucrurile spirituale, discutăm în termenii lui Dumnezeu, nu mai discutăm în termenii noștri. În termenii lui Dumnezeu. Iar convertirea, întâlnirea cu Dumnezeu, nu este ceva ce poate fi programat, tehnologizat, automatizat. Depindem în totalitate. Când, după o săptămână de umblat în lumea asta, în care totul este mecanizat, tehnologizat, automatizat, ai intrat în biserică și trebuie să te comuți deodată. Și este greu să faci lucrul ăsta. Trebuie să te comuți deodată și să începi să gândești în termenii lui Dumnezeu. Unde nu tu îl inviți pe Dumnezeu, nu tu îl chemi pe Dumnezeu, nu tu îl obligi pe Dumnezeu, nu tu îl aduci pe Dumnezeu. Când Hristos a vorbit cu Nicodim despre convertire, despre nașterea din nou, a spus așa. Nicodim spune, cum se poate întâmpla lucrul ăsta? Cum se poate întâmpla? Și Domnul îi spune, vântul suflă încotro? Nu, cum? Unde vrea el? Nu era unde vreau eu? Cum nu vine Dumnezeu la apel când vreau eu? Nu? Și i-auzi într-adevăr vuietul, dar nu știi nici de unde vine, nici încotro se duce. Tare dezamăgit a fost Nicodim. Că nu putea el să controleze evenimentul acesta. Observați de asemenea în versetul 25 că de fapt lupta aceasta cu Dumnezeu, întâlnirea aceasta cu Dumnezeu are scopul de a întări determinarea noastră de a nu lăsa pe Dumnezeu. Uitați ce spune versetul 25, văzând că nu-l poate birui, foarte interesant, păi dacă era Dumnezeu, cum să nu-l poată birui? Cei care aveți copii, v-ați luptat vreodată cu copiii dumneavoastră? Dacă te-ai luptat vreodată cu copiii tăi,
Tu ai putea să-i dai o poacă, cum zicem noi, și l-ai dat la pământ imediat, dar nu ăsta e scopul. Care e scopul? Scopul este ca în timp ce te lupți cu copilul tău să vezi determinarea în el, nu? Să provoci în el să se lupte, să se lupte, să se lupte, să se lupte, să faci mai determinat, să nu cedeze repede. Ăsta este scopul tău. Și ăsta e scopul lui Dumnezeu cu Iacov. Știți care este problema noastră? Problema noastră că noi cedăm prea repede. Problema noastră nu este că suntem prea înverșunați. Nu, problema omului în general este că că este prea moale și că nu vrea din toată inima și că cedează prea repede. Că cedează prea repede. Ei, Dumnezeu l-a adus la un punct pe Iacov, încât Iacov își dă seama că dacă nu câștigă lupta asta, absolut totul este pierdut. Și de fapt asta face Dumnezeu. Luptă cu el, luptă cu el, luptă cu el, ca să-l facă determinat, ca să nu-l lase pe Dumnezeu, ca să nu-i dea drumul lui Dumnezeu. Asta încearcă Dumnezeu să facă în viața lui Iacov. Văzând că nu-l poate birui, omul acela l-a lovit la încheietura coapsei, așa că i s-a scrântit încheietura coapsei lui Iacov pe când se lupta cu el. Ăsta e un lucru interesant în versetul 25. Dumnezeu trebuie să-i dea lovitura finală. Ca în mijlocul durerii, și vedeți ce e interesant, Dumnezeu, care se prezintă înaintea lui Iacov ca un om care luptă cu el aici, putea să-i dea o lovitură care să-l distrugă. Dar nu ăsta era scopul lui Dumnezeu. Să știți, scopul lui Dumnezeu nu este să ne distrugă. Scopul lui Dumnezeu în loviturile pe care ni le dă, exact cum îi dă o lovitură lui Iacov, nu este să-l distrugă. Scopul lui Dumnezeu nu este să-l distrugă. Să ținem minte lucrul ăsta pentru că este foarte, foarte important. Scopul lui Dumnezeu este însă să ne arate ce ar putea să facă cu noi. Îl epuizează, întărește determinarea în el ca să nu fie moale, ca să-l dorească pe Dumnezeu din toată inima, ca să nu cedeze. Dar scopul lui Dumnezeu este să-i arate în versetul 25 ce ar putea să facă cu el. Scopul lui Dumnezeu este să-l smerească, să-l supună, să-i îmblânzească sălbăticia naturii lui rebele, nu să-l distrugă pentru totdeauna. Și asta face Dumnezeu cu Iacov. Uitați în versetul 26, foarte interesant. Omul acela i-a zis: lasă-mă. Dacă ți-a spune Dumnezeu ție, lasă-mă să plec, tu ce îi spune? A văzut ce a făcut Dumnezeu cu el? Se bate cu el toată noaptea, îl epuizează, la urmă îl lovește, îi arată că ar putea să-l distrugă, să-l facă praf, întărește în el determinarea aceea ca să nu lase pe Dumnezeu și la un moment dat îi spune lui Iacov: lasă-mă să plec, că se revarsă zorile, lasă-mă să plec. Și din nou, dacă Dumnezeu, aici este punctul, filtrul, modul în care poți evalua dacă te-ai întâlnit cu adevărat cu Dumnezeu. Dacă Dumnezeu ți-ar spune ție: lasă-mă să plec, tu ce-ai face? Tu ce-ai spune? Ce-ai spune tu dacă ți-ar spune Dumnezeu: lasă-mă să plec, lasă-mă să mă duc? Și uitați-vă la Iacov cu foarte mare atenție. Acum Dumnezeu n-are nevoie să-și ceară voie de la noi, nu să plece. El ar putea să plece oricum. Dar el comunică cu Iacov pentru că vrea să ne arate nouă ce s-a întâmplat în viața lui Iacov în timpul acestei bătălii. Dar Iacov i-a răspuns: nu te voi lăsa să pleci până nu mă vei avea avere. Iacov avea, nu? Avea soția pe care a vrut-o până la urmă, a luat-o și pe aia pe care a vrut-o până la urmă, a câștigat-o. Și-a luat turmele pe care le-a vrut, și-a luat dreptul de întâi născut pe care l-a vrut. Avea banii pe care și-i dorea, avea absolut tot ce-și dorea el. Dar Iacov a ajuns la un punct în viața lui în care își dădea seama că are nevoie nu de binecuvântări în exteriorul lui, pe lângă el, ci că avea nevoie de binecuvântare în interiorul lui. Și spune: nu te voi lăsa până nu mă vei binecuvânta pe cine? Pe mine. Oare suntem noi așa de determinați? Vedeți, de asta Dumnezeu l-a adus la un punct pe Iacov în care i-a dat toate lucrurile și acum îi spune: toate lucrurile pe care ți le-am dat, absolut toate astea pot să fie spulberate într-o secundă. Iacov, tu ai nevoie de altceva. Tu ai crezut că ai nevoie de o altă mașină, că ai nevoie de o altă casă, că ai nevoie de femeia respectivă, că ai nevoie de copii, că ai nevoie de... Și le-a dat Dumnezeu pe toate și spune: uite, ți le-am pe toate și acum ți le iau înapoi pe toate. Tu ai nevoie de altceva, Iacov. Ce avea nevoie de Iacov? Iacov avea nevoie nu să fie binecuvântat în exteriorul lui. Iacov avea nevoie să fie binecuvântat el însuși în interiorul lui. Ăsta este lucru pe care nu-l înțeleg oamenii. Ăsta e lucru pe care noi vrem să-l testăm pe prielea noastră. Noi am auzit că banii n-aduc fericirea, dar vreau să încerc eu în viața mea personală. Vreau să mai risipesc eu 40 de ani. Au risipit alți mii de oameni. Milioane de oameni timp de mii de ani au încercat aceeași experiență pe care o încerc eu astăzi, dar eu vreau să o trăiesc pe pielea mea.
Eu am văzut oameni care și-au făcut casa și nu au fost fericiți. Am văzut oameni care au avut copii și nu au fost fericiți. Am văzut oameni care au avut averi și nu au fost fericiți. Dar vreau eu să văd eu cum e. Și Dumnezeu îi face un favor extraordinar lui Iacov aici, arătându-i că el, persoana lui, are nevoie de binecuvântare. Din nou, dacă Dumnezeu ți-ar cere ție să plece, tu ce îi zice? Du-te, Doamne, că eu am viața mea, mă descurc bine. Chiar m-ai încurcat. Aveam vreo 50 minute pentru tine, dar rapid, o noapte întreagă, nu am eu timp de așa ceva. Și el îi spune, vedeți, asta este întâlnirea cu Dumnezeu în esență. Întâlnirea cu Dumnezeu în esență înseamnă să ajungi la punctul în care înțelegi că nimic în viață nu are rost fără binecuvântarea lui Dumnezeu în viața ta. Nici căsătoria, nici copiii, nici averea, nici banii, nici casa, nici mașina, absolut nimic nu mai are sens fără binecuvântarea lui Dumnezeu. Pentru că fără binecuvântarea lui Dumnezeu, Iacov urma să piardă absolut tot. Absolut tot. Ascultați-mă, viața cu Dumnezeu nu înseamnă să crezi că tu te poți descurca în viața ta în absolut toate lucrurile. Băi, dar bine ar fi să mă aranjez și viitorul și viața veșnică. Ce viață extraordinară. Să reușești să faci totul în viață și la urmă Dumnezeu să te mântuiască. Asta ar fi extraordinar. Nu! Viața cu Dumnezeu înseamnă să-ți dai seama la un punct că absolut tot ce este în viața ta este de la Dumnezeu. Și că binecuvântarea cea mai mare de care ai nevoie este să-L ai pe însuși Dumnezeu în viața ta. De aceea Iacov îi spune, nu te voi lăsa până nu mă vei binecuvânta. Ăla este punctul întâlnirii cu Dumnezeu. Momentul în care îți dai seama că viața ta nu are absolut nici un rost fără binecuvântarea lui Dumnezeu. Fără binecuvântarea lui Dumnezeu. Asta este întâlnirea cu Dumnezeu. Te-ai întâlnit tu cu Dumnezeu? Ești tu convins în adâncul sufletului tău că nimic din viața ta nu are sens, nu are rost dacă nu te binecuvântează Dumnezeu? Dacă nu-L ai pe El? Sau în mintea ta și în sufletul tău și în conștiința ta încă este viermele ăsta materialist cu puțină religiozitate și crezi că viața ta este perfectă și bună, că e suficient că ești frumoasă, că e suficient că mergi la o școală bună, că e suficient că ai un serviciu bun, că e suficient că ți-ai făcut casa, că e suficient că ai mașina pe care o vei, că e suficient că mai vii din când la biserică. Și într-adevăr ar fi foarte bine dacă la final Dumnezeu te-ar mântui și te-ar duce și pe tine în cer. Dacă asta crezi, nu te-ai întâlnit cu adevărat cu Dumnezeu. Te-ai întâlnit cu adevărat cu Dumnezeu când, credința adevărată este când îi spui lui Dumnezeu, ascultați exact cum spune Iacov în versetul 26, nu te voi lăsa. Știți ce înseamnă asta? Dumnezeu sau nimic. Doamne, nu mă interesează că mi-ai dat bani, nu mă interesează că mi-ai dat avere, nu mă interesează că mi-ai dat nevastă, nu mă interesează că mi-ai dat copii. Acum am ajuns la un punct în care te veau pe tine. Pe tine sau nimic. Dumnezeu nu este cireașa de pe torta vieții noastre. Dumnezeu nu este o cârpire a vieții noastre. Dumnezeu nu este un ajutor a vieții noastre când avem nevoie. Dumnezeu este totul sau nimic. Ăsta este creștinism. Creștinismul este l-am pe Dumnezeu sau n-am nimic. Creștinismul l-am pe Dumnezeu sau n-am nimic. Creștinismul este l-am pe Dumnezeu, El este binecuvântarea vieții mele. Binecuvintează-mă Tu, Doamne. Și ai fi spus, Iacov, ce binecuvântare mai vrei? Ești putre de bogat, Iacov. Ai copii, ai neveste. Ce mai vrei, ce binecuvântare mai vrei, omule? Ai totul, Dumnezeu ți-a dat absolut totul. Te-ai plecat, ai dormit pe o piatră și când ai dormit pe piatra aia, ai făcut o tranzacție cu Dumnezeu și Dumnezeu și-a împlinit partea Lui de tranzacție. Ai tot. Dar Iacov a ajuns la punctul în care își dă seama, totul era pe punctul de a se pierde, pentru că Iacov nu era el binecuvântat. Iacov nu era el bine în relația lui cu Dumnezeu. Și îl binecuvântează Dumnezeu? Știți, foarte interesant. Pasajul pare să n-aibă niciun sens. Se luptă ei acolo, îl lovește în încheietura coapsei, începe să-și șchiopăteze, să-l doară profund și zice omul acesta, trebuie să plecă să revarsă zorile. Mi s-a terminat programul. Am altă treabă. Și el zice, se ține de el agățat și spune, nu te las până nu mă binecuvântez. Dacă pleci lejer în dimineața asta de aici și nu știi că ești binecuvântat și totuși zici, mă duc, las că mă întorc altă dată ca să fiu binecuvântat, nu l-ai întâlnit pe Dumnezeu. Nu l-ai întâlnit pe Dumnezeu. Dacă ești ca Iacov și spui, Doamne, nu plec, Doamne, te rog, termină programul, fă ceva și pentru mine, nu vreau să plec de aici, Doamne, o să par un nebun că rămân singur aici, vreau să mă binecuvântez. Și dacă o să plec de aici, pe tramvai sau oriunde aș fi, până mă binecuvântez, o să mă țin de tine, Doamne, că înțeleg astăzi că viața n-are rost, n-are semnificație, nu voi avea satisfacție până nu te întâlnesc pe tine, până nu am binecuvântarea în sufletul meu, în interiorul meu, nu în exteriorul meu, nu în conturile mele, nu în mâinile mele, nu în buzunarele mele, nu în casa mea, ci în mine.
Aia este întâlnirea adevărată cu Dumnezeu. Asta înseamnă că Dumnezeu a început să frământe ființa ta. Dar vedeți, când El îi spune, nu te voi lăsa să pleci până nu mai vei binecuvânta, omul acela i-a zis așa, cum îți este numele? Pentru evrei, numele reprezenta cine este omul ăla în esența lui. De aceea când un evreu dădea numele copilului lui, îi dădea un nume cu privire la ceea ce vedea deja în natura acelui copil sau cu privire la ceea ce își dorea să fie copilul acela. Și numele acestui bărbat reprezenta perfect viața lui. Era un șmecher. Și nu-l binecuvintează îngerul până el nu spune cu gura lui cine este el cu adevărat. Și a spus așa, binecuvintează-mă. Nu te lasă să pleci până nu mă binecuvântezi. Și el zice, vrei să te binecuvintezi? Ca să te pot binecuvânta, tu trebuie să recunoști întâi cine ești tu. Dumnezeu nu poate binecuvânta peste păcat. Înțelegeți? Dumnezeu nu poate binecuvânta peste păcat. Dumnezeu nu poate pune ceva curat pe ceva murdar. Dumnezeu nu pune un petec nou la o haină veche. Dumnezeu nu pune vin nou, binecuvântarea lui, în burduvuri vechi. El nu face asta, niciodată. Sigur, în țara asta se crede că se face asta. Nu doar în bisericile tradiționale. Și în ale noastre au început să creadă. Că poți să trăiești cum vrei, înainte de căsătorie, și am venit frumoși alb la căsătorie și Dumnezeu ne binecuvântează. Nu. El poate binecuvânta și oamenii care și-au distrus sexualitatea. Poate binecuvânta și oamenii care și-au distrus sufletul. Dacă mai întâi ei se pocăiesc și recunosc cine sunt ei. Cine ești tu? Vă aduceți aminte că stă Domnul Iisus Hristos cu samariteanca la fântână. Și vorbește despre o apă vie. O apă care îți dă viață veșnică. Și samariteanca zice, extraordinar ce combinație. Și cum ar fi, Doamne, să nu mai vin aici? Am văzut tuturor, eu care sunt o femeie de o reputație groaznică, o femeie ușoară, o femeie care a avut atâția bărbați, o femeie care a trăit în promiscuitate sexuală, ce frumos ar fi să nu mai vin aici să mă fac de rușine în văzut tuturor oamenilor. Dă-mi și mie apa asta. Și Domnul îi zice, ți-o dau. Dar du-te și cheamă pe bărbatul tău. De ce îi spune Domnul să cheme pe bărbatul ei? O ajută să mărturisească. Ca ea să zică, Doamne, n-am bărbat. Și Domnul îi zice, n-ai un bărbat acasă? Domnul primește mărturisire așa cum a făcut-o ea. Și zice, adevărat, zici că n-ai bărbat. Că atât ai avut și ăsta pe care l-ai acum nu-i bărbatul tău. Ce face Domnul? O ajută să mărturisească pentru că Domnul nu poate da apa vie, nu poate satisface sufletul, nu te poate umple pe dinăuntru de binecuvântare și de împlinire sufletească și de viață veșnică și de iertare dacă nu s-a descoperit păcatul înainte. El nu poate binecuvânta peste păcat. Asta face cu Iacov. Cine ești tu? În dimineața aceasta, dacă Domnul te cercetează și te confruntă cu starea ta, dacă tu recunoști păcatul tău, identitatea ta veche, dacă recunoști starea în care ești, locul în care ești, cine ești tu în esența ta, nu să spui, am mai făcut într-adevăr și eu ceva rău. Nu, cine ești tu? Dacă recunoști că ești un om departe de Dumnezeu, un om păcătos, un om care ești binecuvântat în exterior, dar nu ai cea mai importantă binecuvântare în interiorul tău, viața schimbată, inima curată, ispășită, iertată, răscumpărată, spălată, El este gata să binecuvânteze dacă recunoști. Și uitați ce se întâmplă în versetul 28. Înainte să-l binecuvinteze, îl întreabă care este numele, cu alte cuvinte, îi spune, mărturisește Iacov cine ești tu. Iacov, dă-mi un titlu pentru viața ta de până acum. Și el spune, ceea ce mă descrie pe mine cel mai bine în viața mea este că sunt un înșelător. Ăsta sunt eu, Doamne, un înșelător. Ăsta este numele meu. Într-adevăr, numele meu se potrivește perfect cu caracterul meu, cu identitatea mea, cu trăirea mea. Ăsta sunt. În momentul acela, Dumnezeu nu-l binecuvintează. Înainte să-l binecuvinteze, se întâmplă ceva și spune așa. Apoi a zis, numele tău nu va mai... Ăsta e un lucru extraordinar. Asta este vestea Evangheliei. Că dacă ai fost un înșelător toată viața ta și te mărturisești lui Dumnezeu și recunoști lui Dumnezeu și îi spui lui Dumnezeu lucrul ăsta, adică dai dreptate lui Dumnezeu, Dumnezeu zice, numele tău, viața ta nu va mai fi asta. Dacă ai trăit în curvie, dacă ai făcut avorturi, dacă ai făcut cele mai oribile lucruri, dacă ai făcut lucruri pe care îți este rușine să le spui cu glas tare când ești singur în cameră, dacă recunoști înaintea lui Dumnezeu și spui, Doamne, ăsta sunt eu cu adevărat, mi-e groasă să mă gândesc la lucrurile astea, Dumnezeu îți va spune și ție așa cum i-a spus lui Iacov după zeci de ani de trăire înșelare departe de Dumnezeu. Numele tău, pentru evreu, numele era identitatea. Identitatea ta nu mai va fi aceasta. Îți schimbă acum ființa ta în esență. Cine ești tu? Se va schimba. Numele tău va fi altul. Ți se va da un nume nou.
Ți se va da, cu alte cuvinte, o identitate nouă. Vei fi o persoană nouă. În ochii lui Dumnezeu vei fi altcineva. Sigur, oamenii pot să spună despre tine, știți că oamenii sunt experți la dezgropat trecutul și la dezgropat morții. Știți de ce dezgroapă, cum spunem noi, oamenii morți? Știți de ce dezgroapă? Suntem tare deranjați când oamenii fac asta, nu? Că oamenii nu trec peste lucruri pe care le-am făcut. Știți de ce? Că niciodată nu le-am îngropat. Niciodată nu le-am îngropat. Le-am tănuit, le-am ascuns. Unul a trăit în curvie, unul a trăit în minciună, unul a trăit în furt, unul a trăit în tot felul de lucruri și n-a avut niciun moment în care să le îngroape. N-a avut niciun moment. Așa că, vedeți, botezul este o imagine așa de frumoasă a acestui lucru. Vine o păcă, măi, recunosc eu în fața tuturor, la microfon vă spun, și filmat. Și puteți mă pune și pe internet. Ăsta este omul vechi. Astăzi îl îngropăm și iasă la o viață nouă. Este o imagine. Este o imagine a îngropării omului vechi. Este o imagine. Și dacă l-ai îngropat tu și Dumnezeu a pus acolo crucea peste el, ascultă-mă, nu-l mai dezgroapă nimeni niciodată. Când ai spus tu cu gura ta, când ai mărturisit tu cu gura ta, i-ai luat obiectul satisfacției omului rău, care asta abia așteaptă, ca tu să negi, ca tu să ascunzi, ca tu să spui, a, nu a fost chiar așa, ca tu să justifici. În momentul în care ai recunoscut, ăsta sunt într-adevăr. Gata, s-a terminat gâlceava. S-a terminat dezgroparea morților. Ce a îngropat Dumnezeu, să știți, nimeni nu mai poate dezgropa. Și asta face Iacov, asta se întâmplă, dar lucrul ăsta, vedeți, trebuie să se întâmple între suflet și Dumnezeu. Dumnezeu te întreabă, cine ești tu? Recunoaște, mărturisește, spune. El te ajută să mărturisești. Faceți aminte de tâlharul de pe cruce? Acesta este un principiu pe care îl vezi din Vechiul Testament până la final. Haideți să o luăm cu Adam. Adam păcătuiește și îl cheamă Dumnezeu. Adame, unde ești? Ia Dumnezeu unde-i. Să pitea după niște pomi în grădină. Și zice, ce ai făcut? Și Dumnezeu, pentru că Adam era încet la mărturisit, Dumnezeu l-a mărturisește Dumnezeu în locul lui. Și spune Adam, nu cumva ai mâncat? Și chiar ajutat de Dumnezeu să mărturisească, el zice, nevasta. Trebuie să mărturisească ea întâi, că ea e mai vinovată decât mine. Ce ai făcut? Tâlharul de pe cruce, cercetat de Dumnezeu, spune celuilalt tâlhar. Nouă ni se cuvine că primim răsplata cuvenită pentru faptele noastre. Dar omul acesta n-a făcut niciun rău. Simpla aceea mărturisire. Și apoi cerința către Hristos. Doamne, adu-ți aminte și de mine. Un tâlhar, un criminal nenorocit, adu-ți aminte de mine când vei fi în împărăția ta. Domnul îi spune, astăzi vei fi cu mine în rai. Identitatea lui a fost schimbată în momentul în care a recunoscut cine este el. Cine ești tu? Dumnezeu știe cine ești. Tu știi cine ești. Tu ești convins cine ești. A fost vreun moment în viața ta în care ai fost în această discuție, în această relaționare sfântă, spirituală cu Dumnezeu? Dumnezeu îi schimbă identitatea. Îl schimbă ceea ce este el în adâncul ființei sale. Uitați versetul 28, partea a doua. Numele tău nu va mai fi Iacov, ci te vei chema Israel, căci ai luptat cu Dumnezeu și cu oameni și ai fost biruitor. Ce înseamnă să lupți cu Dumnezeu? Să lupți cu Dumnezeu înseamnă să ajungi la punctul în care spui, Doamne, nu te las până nu mă vei binecuvânta. Asta este biruința spirituală. Biruința spirituală de care ai nevoie în viața ta este să conștientizezi că viața ta fără Dumnezeu nu are absolut niciun sens. Viața ta fără Dumnezeu este o epavă. Viața ta fără Dumnezeu este haos, care se va termina în blestem și moarte veșnică. Asta este viața ta fără Dumnezeu. Și chiar în momentul acesta, dacă nu ești împăcat cu Dumnezeu, atârnă de un fir subțire de ață deasupra iadului. În secunda în care Dumnezeu spune să se încheie viața lui, zilele lui s-au terminat. În momentul acela vei plonja direct în iad. S-a terminat. Atât de serioasă este chestiunea asta. De aceea biruința spirituală pe care noi trebuie să o ducem în întâlnirea noastră cu Dumnezeu nu este să fim noi înfrânți fizic, ci este o biruință a credinței, adică de a nu ceda până Dumnezeu nu te binecuvântează. De a nu ceda până Dumnezeu nu te binecuvântează. Uitați-vă versetul 29. Ce se întâmplă când viața lui se schimbă? Versetul 29. Iacov l-a întrebat, spune-mi, te rog, numele tău. Foarte interesant. Copiii tăi, viața copiilor tăi este în joc, viața soțiilor tale este în joc, averea ta este în joc, viața ta este în joc și pe tine nu te mai interesează nimic decât să-l cunoști pe acesta care ți-a schimbat identitatea. Înțelegeți ce se întâmplă? Primul efect imediat al schimbării identității noastre, al schimbării vieții noastre, al întâlnirii noastre cu Dumnezeu este dorința de a... Cine este acesta care poate
La 70 de ani, la 80 de ani să-mi schimbe cursul vieții. Cine este acela care îmi poate schimba destinul? Cine este acela care în locul blestemului să-mi dea binecuvântare? În locul păcatului să-mi dea neprihănirea? În locul morții să-mi dea viața? În locul iadului să-mi dea cerul? Cine este? Cum te cheamă? Cine ești tu? Vreau să te cunosc. Până acum l-au interesat banii, averia, șmecheria, înșelătoria. Asta a fost viața lui zeci de ani de zile. După asta a gonit în continuu, cum gonim mulți dintre noi. Când s-a întâlnit cu Dumnezeu și identitatea lui a fost schimbată, în el s-a născut această dorință de a-L cunoaște pe El. Moise a avut mega church, știți, nu? A avut million church, Moise. Dar cu cât mai mulți? Vă aduceți aminte ce pastorală, ce lucrare pastorală a avut Moise. Și la un moment dat mijlocește pentru popor, Dumnezeu îl ascultă, lovește în stâncă, curge apă, coboară mană din cer, despică marea. Niște minuni extraordinare, unice în istoria omenirii. Și la un moment dat stă Moise de vorbă cu Dumnezeu, zice că Moise vorbea cu Dumnezeu față în față. Zice, Doamne, mai vreau ceva de la Tine. Ce vrei, Moise? Arată-mi? Arată-mi slava Ta. Vreau să Te cunosc cum ești Tu, mai profund. Mai profund. Deși vorbea cu Dumnezeu față în față. Îl auzea cum vorbește un om cu celălalt om. Asta înseamnă întâlnirea cu Dumnezeu. O dorință de a-L cunoaște pe Dumnezeu, de a cunoaște numele lui Dumnezeu. Când numele meu a fost schimbat, când identitatea mea a fost schimbată, vreau să-L cunosc pe El. Cine este El cu adevărat? Cel care a făcut cel mai important lucru în viața mea. Observați versetul 29. Iacov l-a întrebat, spune-mi, te rog, numele tău, și el a răspuns, pentru ce îmi cer numele și când a fost binecuvântat? Când a vrut să-L cunoască pe El, atunci a fost binecuvântat. Binecuvântarea vine când vrei să-L cunoști pe Dumnezeu. Nu este binecuvântare mai mare decât să-L cunoști pe El. Nu există binecuvântare mai mare decât să-L cunoști pe El. Toate îngrijorările tale, toate apăsările tale, toate păcatele tale, toate nebuniile tale, absolut totul se disipează în momentul în care îl cunoști pe El. Acolo este sursa de binecuvântare. Sursa de binecuvântare nu este un sacru marelui Moș Crăciun pe care noi îl numim Dumnezeu. Nu, nu, nu. Sursa de binecuvântare este în cunoașterea Lui, în întâlnirea cu El, în comuniunea cu El, în relaționarea cu El. Atunci a primit binecuvântare. Când vrei să-L cunoști pe Dumnezeu, vei fi și tu binecuvântat. Versetul 30. Iacov a pus locului aceluia numele, vedeți că e foarte mult despre nume aici. El are un nume, este schimbat, omul acela are un nume pe care el vrea să-l cunoască și Iacov a pus locului aceluia numele Peniel, adică fața lui Dumnezeu, căci a zis el, am văzut pe Dumnezeu față în față și totuși am scăpat cu viață. Ce este aici? Aici este o întâlnire cu Domnul Iisus Hristos. Dumnezeu se revelează prin Domnul Iisus Hristos. El este calea, adevărul și viața. Domnul Iisus Hristos spune, cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Și Iacov, orice ființă din toată istoria omenirii, dinainte de Hristos, din perioada vieții lui Hristos pe pământ, de după Hristos, orice persoană care a întâlnit vreodată pe Dumnezeu, l-a întâlnit pe Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Nu există cunoașterea lui Dumnezeu aparte de Domnul Iisus Hristos. Niciodată pentru nimeni. Toată cunoașterea de Dumnezeu este înmagazinată în Domnul Iisus Hristos și Dumnezeu s-a arătat în trup preîncarnat în vechime și oamenii au fost mântuiți totdeauna prin El, prin acest Domnul Iisus Hristos și prin nimeni altcineva. L-a văzut, spune, față în față. Vrei să-L cunoști pe Dumnezeu? Cunoaște-L pe Domnul Iisus Hristos. Du-te la Scriptură și citește despre El în Vechiul Testament, în Noul Testament și îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la preoți, îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la jertfe, îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la templu, îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la ceremonii, îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la cetățile de scăpare, îl vei găsi pe Hristos. Dacă te uiți la dreptul de răscumpărare, îl vei găsi în absolut toate lucrurile pe Hristos. Dacă te uiți la trecerea prin Marea Roșie, îl vezi pe Hristos. Trecerea Iordanului, îl vezi pe Hristos. Toate lucrurile acelea au fost imagini, prefigurări a persoanei Domnului nostru Iisus Hristos. Toți oamenii care L-au întâlnit vreodată pe Dumnezeu și au fost mântuiți în toată istoria Universului au fost mântuiți prin Domnul Iisus Hristos. Nici o ființă umană n-a fost mântuită prin lege, nici o ființă umană n-a fost mântuită prin propriile fapte, nici o ființă umană n-a fost mântuită prin propriile eforturi sau ceva ce a făcut El. Nu? Toți au fost mântuiți prin har, prin credință și prin Hristos. Și uitați, versetul 30 spune mirare, are o mirare omul mântuit. Și ce mirare are omul mântuit? Zic unii oameni că atunci când vom ajunge în ceruri o să fim mirați de două lucruri. Ați auzit bazaconia asta? O să fii mirat că cei despre care ai crezut că nu o să fie acolo, o să fie acolo.
Și cei despre care ai crezut că nu o să fie acolo, o să fie, da? Vă spun, o să fie o singură mirare când o să fii în cer. Când ai să intri în cer, o să zici, bă, ce caut eu aici? Cum am ajuns eu aici? O să fie uimit. Uite cum arăt. Uite cum am schimbat toate apucăturile alea, toate prostiile din viața mea, toate gândirile rele, toate simțămintile rele, tot, nou! Eu sunt ăsta care eram în trecut, ca Hristos acum, îl văd pe el și sunt schimbat definitiv, desăvârșit în același chip cu al lui. Nu o să te uiți și zici, bă, ce caută ăsta aici? Ia uzi, mă, frate, o ajung și ăsta. Bă, tu cânte-i. Nu o să fie în cer așa ceva. Da, dai ghiontul ăsta. Ia uite-mă și pe ăsta. E și pe el pe aici. Nu o să fie așa ceva niciodată. Auziți ce spune Iacov? Iacov a pus locul acelui numele pe el față lui Dumnezeu, căci a zis el, am văzut pe Dumnezeu față în față și totuși eu am scăpat cu viață. Ce înțelege Iacov în mod fundamental și ce trebuie să înțeleagă orice om ca să se întâlnește cu adevărat cu Dumnezeu? Că viața este un favor de la Dumnezeu. Dacă ajungi să-L cunoști pe Dumnezeu cu adevărat, te vei mira că încă existi. Dacă iei viața ca un lucru de apucat, nu l-ai întâlnit pe Dumnezeu. Dacă iei viața pe care o ai acum, cu familia ta, cu copiii tăi, cu casa ta, cu averile tale, absolut tot ce este în viața ta, cu sănătatea ta, cu umblarea ta, dacă iei de apucat, nu l-ai întâlnit pe Dumnezeu. Dacă ajungi să te cunoști cine ești tu cu adevărat, cât de păcătoși și nelegiui și de plin de fără de lege ești, și dacă ajungi să cunoști dreptatea lui Dumnezeu, sfințenia lui Dumnezeu, gloria nimicitoare a lui Dumnezeu, mânia sfântă a lui Dumnezeu, condamnarea dreaptă pe care o merți, dacă ajungi să vezi sabia dreptății divine care a stat deasupra capului tău și te vezi și pe tine față în față cu Dumnezeu și încă existi, încă respiri, încă trăiești, singurul lucru de care te vei mira este că tu ești în viață. Doamne, cum trăiesc eu? Un vierme ca mine, un ticălos ca mine, un nenorocit ca mine. Dacă umbli țanțoși prin viață, dacă totdeauna îți ceri drepturile, dacă vrei să fii tu în față, dacă vrei tu să te exprimi, dacă vrei să faci tu legea, dacă vrei să fii mai sus decât alții, nu îl cunoști pe Dumnezeu. Un om care l-a cunoscut pe Dumnezeu se bucură de însuși faptul că există. Am scăpat cu viață, l-am cunoscut pe el și am scăpat cu viață. Extraordinar! Nu se miră de câți bani are, nu se miră de câte avere are, nu se miră de câți copii are, nu se miră de nimic. Nu se miră că a scăpat de la bani, nu se miră că a reușit să-l înșele pe taicu, nu se miră că a reușit să-l fraierească pe frate său. Singurul lucru de care se miră e că există. Nu vi se pare un har că existăm? Este un har că existăm. Un singur gând este atât de ticălos și de nelegit în lumina sfințeniei și gloriei lui Dumnezeu, încât ar trebui să fii depărtat veșnic de la fața lui Dumnezeu. Și totuși suntem aici. Este un har. Că am putut să mă îmbrac dimineața, un har. Că am copii, că am soție, un har. Viața mea este un har. Că pot respira, e un har. Că pot veni înaintea lui Dumnezeu, este un har. Că pot veni la masa Domnului, este un har extraordinar. Că pot să vizualizez în aceste elemente jertfa care a plătit pentru tot păcatul meu. Că pot să văd în aceste elemente, în pâine și în vin, pe Fiul lui Dumnezeu care a stat în locul meu, m-a substituit pe mine, m-a reprezentat pe mine. Când viforul, uraganul mâniei lui Dumnezeu venea cu toată forța și viteza spre mine să mă spulbere pentru totdeauna în iad, el a întins mâinile și a spus nu, pentru el nu. Numele lui este pe inima mea. Numele lui este pe umerii mei. Eu m-am încărcat cu povara păcatului lui. Eu am plătit pentru el. Și eu, după aia ce spun? Am scăpat cu viață. Am scăpat cu viață. Mă uit la Golgota și ce văd la Golgota? Acolo trebuia să fiu eu. Răstignit, gol, în rușine, biciuit, omorât și apoi să plonjez în iad pentru totdeauna. Dar am scăpat cu viață. Mă uit la Golgota și spun, am scăpat cu viață, sunt norocos. Când iei din pâine și din vin, spui, am păcătuit, sunt nelegită și săptămâna asta nu-s vrednic de masa Domnului. Nimeni nu-i vrednic de masa Domnului. Nimeni, a spus că dacă mai aud vreodată în vreo biserică, cei care sunt vrednici să se ridice, mă bag sub avon. Mă pun acolo, că poate vine mânia lui Dumnezeu peste mine și mă trosnește. Cine-i vrednic? Tu ești vrednic, măi? Jos! Cine-i vrednic? Atitudinea cu care vin, într-adevăr, nu vin cu atitudine de dispreț, deosebesc trupul Domnului. Mă uit acolo și scutremurat în toată ființa mea, am scăpat cu viața și eu. A plătit și pentru mine, a murit și pentru mine. Doamne, cum eu? Cum eu, Doamne, cum eu? Și în locul meu, nu știu cum. Avem o cântare, că nu știu cum. Nu am o explicație pentru care a putut să iubească Dumnezeu pe cineva ca mine, dar a făcut lucrul acesta. E extraordinar. Și asta spune Iacov pentru prima dată în viața lui. Ăsta este un semn al întâlnirii cu Dumnezeu, a convertirii. Am scăpat cu viață. Bucuros. Orice problemă aș avea, sunt bucuros că am scăpat cu viață. Viața mea a fost schimbată. Dumnezeu mi-a făcut favorul acesta. L-am văzut față în față și am scăpat cu viață. Versetul 31.
Răsărea soarele. Ce imagine frumoasă e. Știți când îți răsare soarele? Până acum Iacov a umplat în beznă, să știți, în întuneric. Viața lui a fost în întuneric moral și spiritual. Este o imagine aici, răsărea soarele când s-a terminat întâlnirea asta cu Dumnezeu. S-a făcut lumină doar după ce i s-a schimbat caracterul, identitatea. S-a făcut lumină după ce a fost binecuvântat. S-a făcut lumină după ce a primit un nume nou. S-a făcut lumină după ce a ajuns să înțeleagă că viața lui, însăși simpla sa existență, este un favor de la Dumnezeu. Atunci s-a făcut lumină în viața lui. Nu vei avea lumină niciodată. Nici satisfacție, nici liniște, nici pace, nici împlinire. Nu se va termina haosul din viața ta și îngrijorarea și disperarea și depresia până n-ajungi să concluzionezi că simplu fapt că există este un dar de la Dumnezeu și că cel mai mare dar pe care ți-l poate face Dumnezeu este să te schimbe pe tine. Noi în continuu ne rugăm să schimbe Dumnezeu circumstanța aia, problema aia, aia și îl trimitem pe Dumnezeu să rezolve toate lucrurile. Nu! Prima problemă care trebuie rezolvată în universul acesta sunt eu. Cea mai mare problemă pe care eu am în viața asta sunt eu însumi. Eu am cea mai mare problemă cu mine însumi. Că dacă m-ai lăsat singur într-o cameră, tot aș face prostii. Tot aș gândi prostii, tot aș acționa prost. Eu am o problemă cu mine însumi, n-am o problemă cu alții. Și până Dumnezeu nu mă binecuvântează pe mine, să mă schimbe pe mine, nimic nu este rezolvat. Absolut nimic. Asta este un adevăr fundamental creștin. Noaptea sufletului său se termină în momentul în care se întâlnește cu Dumnezeu, viața lui este schimbată, își recunoaște păcatul, este transformat, răsarele soarele. Versetul 31. Răsărea soarele când a trecut pe lângă Peniel. Și uitați ce mențiune face Scriptura. Însă Iacov șchiopăta din coapsă. Știți cum mergea Iacov până acum? Bișnițară. Era la combinație de fiecare dată. Pe cine mai prostește, pe cine mai fraierește, oile, cuile mai ia. El rezolva toate lucrurile din viața lui. Și acum Iacov mergea puțin diferit, nu credeți? Nu mai poți, frate, să mergi la fel după ce te întâlnești cu Domnul. Nu se poate așa ceva. Nu se poate să mai umbli la fel. Și spui, dar dacă după aceea se întâmplă ceva, nu, că îți dă Dumnezeu o lovitură, că îți schimbă mersul pentru totdeauna. Ascultați-mă, evrei în toate generațiile nu mai mănâncă de la vina de încheietura coapsei, adică lovitura lui Dumnezeu a fost atât de puternică încât toate generațiile au știut că Iacov a fost schimbat de Dumnezeu. Nu se poate să te întâlnești cu Dumnezeu și să umbli la fel. Nu se poate, nu există. Deci ideea asta că eu m-am întâlnit cu Dumnezeu și am ieșit afară și iară sunt un păgân este o prostie absolută. Nu are niciun temei în Sfânta Scriptură. Niciun temei nu are în Sfânta Scriptură. Viața lui a fost schimbată, umblarea lui a fost schimbată din momentul în care s-a întâlnit cu Dumnezeu. A fost o schimbare radicală, umbla diferit. Și el nu se chinuia să meargă șchiop, nu-i așa? El nu zice, hai să merg șchiop așa ca să fac în fața oamenilor o leacă de show, să le zic că am avut o întâlnire cu un om care de fapt era Dumnezeu, să le pot explica la ăștia. Nu, nu, nu. El umbla șchiop, toată lumea l-a văzut și copiii lui și soțiile lui, toată lumea l-a văzut pe Iacov șchiop. Știți cum s-a întâlnit Iacov cu Esau? Șchiop. Și Esau care a venit cu 400 de oameni să facă pulbere când l-a văzut pe ăsta beteag, a zis, lasă-l mă. Dumnezeu l-a protejat pentru că Dumnezeu l-a schimbat. Dumnezeu l-a frânt, Dumnezeu l-a zdrobit, Dumnezeu l-a transformat. O imagine așa de frumoasă. Și ultimul lucru pe care vreau să-l observați este că poporul născut din Iacov știa că există datorită întâlnirii cu Dumnezeu. Știți ce au făcut israeliții? Vrem să nu uităm niciodată că în ziua în care era să fim toți decimați, toate semințiile lui Israel, nu capii semințiilor lui Israel, fiii lui Iacov, urmau să fie extirpați, omorâți de Esau și de armata lui. Dar în noaptea aceea, datorită întâlnirii lui Iacov cu Dumnezeu, pentru că tatăl nostru s-a întâlnit cu Dumnezeu, pentru că tatăl nostru s-a luptat cu Dumnezeu, pentru că tatăl nostru și-a mărturisit păcatul, pentru că tatăl nostru a avut identitatea schimbată, pentru că tatăl nostru a recunoscut că e un înșelător, Dumnezeu i-a dat binecuvântare și noi de asta existăm astăzi. Și au vrut să rămână în memoria lor pentru totdeauna acest lucru. Existăm datorită întâlnirii cu Dumnezeu. Existăm datorită faptului că tatăl nostru a fost merit, zdrobit de Dumnezeu, transformat în totalitate și binecuvântat. Altfel nu mai exista poporul Israel astăzi. Știți? De la evenimentul ăsta. De la întâlnirea cu Dumnezeu. Și zice, existăm noi. Existăm doar pentru că Dumnezeu ne-a deschis o fereastră de har. Și asta este în dimineața asta. Este o fereastră de har în care Dumnezeu ne-a dus în locul acesta ca să ne vorbească. Ca unor copii. Să ne arate doi oameni care se bat. Și să ne spună, uite, asta vreau să fac eu cu tine. Vreau să-ți dau o leacă de bătaie. Ești prea țanțoș, ești prea arogant,
ești prea mândru, te încrezi în tine, n-ai înțeles adevărul fundamental, tu depinzi în totalitate de mine, te uiți la lucrurile cu care ești binecuvântat în viața ta și încă mai vrei și încă mai vrei și mai alegi și mai alegi și mai alegi și mai alegi. Vreau să te oprești odată și să înțelegi că totul vine de la mine și că lucrul de care tu mai ai nevoie este o schimbare a identității tale în centrul ființei tale. Fie ca Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți în dimineața aceasta, să-L cunoaștem pe El. Fraților și surorilor și tinerilor și toți care sunteți aici, rugați-vă în inima voastră, Doamne, vreau și eu să fiu binecuvântat de Tine. Doamne, nu te las până nu mă vei binecuvânta și Dumnezeu să ne ajute. Amin.